Salutare tuturor! Bine ați venit pe canalul meu. Astăzi voi face un video foarte important pentru că voi prezenta starea reală a economiei din România. Vă mărturisesc înainte de toate că realizez acest video în scop educativ, pentru că consider că din punctul meu de vedere, pe baza ceea ce văd la televizor și în viața de zi cu zi, mulți oameni au o imagine eronată despre situația economică a noastră, a oamenilor din România și a României în general, și vreau să îmbunătățesc cunoștințele economice ale fiecăruia. Așa că voi prezenta un raport în care voi utiliza cifre oferite de instituțiile internaționale despre situația economică a României și despre cum a evoluat aceasta în ultimii 25 de ani, adică din 2000, de la începutul noului mileniu până în prezent. Înainte de toate, bănuiesc că din moment ce sunteți aici pe acest video aveți cunoștințele economice de bază. Dacă nu, însă vreau să mă asigur că toată lumea știe ce înseamnă PIB, și anume Produsul Intern Brut. Deci PIB-ul, pe scurt, pentru toată lumea, Produsul Intern Brut, PIB, este un indicator macroeconomic care reflectă suma valorii de piață a tuturor mărfurilor și serviciilor destinate consumului final, produse în toate ramurile economiei, în interiorul unei țări în decurs de un an. Deci, practic, pentru toată lumea, PIB-ul este avuția unei națiuni. PIB-ul este dat de consumul privat, suma dintre consumul privat, consumul statului și investițiile, la care se adaugă diferența dintre exporturi și importuri. PIB-ul este de două feluri. PIB-ul nominal, acesta măsoară producția economică a unei țări folosind prețurile curente de pe piață, iar PIB-ul PPC, PIB-ul raportat la paritatea puterii de cumpărare, acesta este PIB-ul real, acesta ajustează PIB-ul nominal luând în considerare diferențele de putere de cumpărare dintre țări. Deci dacă o țară are, să zicem, un PIB nominal de 100 de miliarde de dolari, dar dacă acea țară are prețuri mult mai avantajoase la energie, la haine, la produse de uz casnic, la servicii, la produse alimentare, atunci PIB-ul acelei națiuni, PIB-ul nominal de 100 de miliarde de dolari, poate reprezenta mult mai mult. PIB-ul raportat la paritatea puterii de cumpărare poate să fie de 4, de 5, de 6 sau de 7 sau chiar mai mult, de mai multe ori mai mare, PIB-ul real. Așadar, vă prezint primul grafic, iar primul grafic reprezintă evoluția produsului intern brut nominal al României din anul 2000 până în prezent. Observăm că în anul 2000, la începutul noului mileniu, România avea un PIB foarte, foarte mic. În anul 2000 aveam un PIB de doar 37 de miliarde de dolari, ceea ce semnifică foarte, foarte puțin având în vedere că populația la acea dată era undeva la 22 de milioane de oameni. Deci am început de foarte jos. Însă observăm că din 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, culminând cu perioada 2007-2008, deja din 2006 se știa că la 1 ianuarie 2027 România va adera la Uniunea Europeană, lucru ce a dus la creșterea investițiilor străine în România, pentru că acest lucru a crescut interesul economic pentru investitori pentru țara noastră. Deci observăm că în toată decada 2000, în aproape toată decada 2000-2010, produsul României a crescut, culminând în anul 2008 cu creșterea până la PIB-ul României, PIB-ul nominal a ajuns la 214 miliarde de dolari. Apoi a urmat binecunoscuta pentru mulți perioadă nefastă
a anilor 2009-2010, când marea recesiune a ajuns în România. După cum bine știți, salariile au fost reduse cu un sfert pentru sectorul bugetar sau chiar mai mult, zic unii oameni. Deci acești ani au fost foarte, foarte dificili din punct de vedere economic. S-au făcut scăderi salariale, oamenii au fost disponibilizați de la locurile de muncă și tot așa, deci PIB-ul, iată, a scăzut de la vârful atins în 2008, 214 miliarde, până la 174, ceea ce reprezintă o scădere. A revenit practic în 2009, unde era în 2007. Iar apoi, în această perioadă, în prima jumătate a deceniului 2010-2020, observăm că evoluția PIB-ului nominal al României a fost ca în melodia aceea cântată, cred că, de Voltaj, un pas înainte, doi înapoi. A crescut, a scăzut, a crescut, iar a scăzut. Deci, în acești ani, iată, putem spune clar că din punct de vedere economic, România a stagnat, dar însă, iată, din 2017 până în prezent, putem spune fără greșeală că România trăiește cea mai bună perioadă economică din istoria ei, pentru că cifrele nu mint, după cum vedeți și dumneavoastră. În 2017 PIB-ul României a ajuns la 217 miliarde de dolari, aproape, deci, cam cât era în perioada 2008-2014. Deci, după cum vedeți, ne-a luat practic un deceniu, din 2008 până în 2017, să ajungem la aceeași cifră. Deci, în 2017 am ajuns la aceeași cifră, la același PIB pe care îl aveam înainte de teribila criză economică, marea recesiune din perioada 2009-2010. Putem să numim, deci, această decada pierdută din punct de vedere economic, dar iată, din 2017 PIB-ul a crescut mult mai spectaculos decât a crescut chiar și în celebra perioadă 2000-2008. Pentru că vedeți și dumneavoastră, în 2010, în 2017, produsul intern brut a ajuns la 210 miliarde, apoi a crescut la 243 de miliarde, apoi în timpul recesiunii cauzate de pandemie, oamenii, după cum știți, anumiți economiști erau foarte pesimiști, ne anunțau că vom ajunge la fel ca în perioada 2009-2010, dar iată, economia României a rezistat la multiple crize de la începutul acestui deceniu, de anii 2020, și acest lucru a însemnat o creștere economică spectaculoasă. După cum vedeți, în 2021, PIB-ul României ajunsese la 285 de miliarde de dolari, apoi un an mai târziu a crescut la 300 de miliarde de dolari, apoi în 2023, anul trecut, PIB-ul României era 351 de miliarde de dolari americani. Iar în anul curent, pentru că eu înregistrez acest video în octombrie 2024, datele preliminare relevă faptul că PIB-ul nominal al României este 375 de miliarde de dolari, dar conform guvernului României, ei se așteaptă la un PIB nominal de undeva 394 de miliarde de dolari. Deci, practic, vom afla la finalul anului sau undeva prin ianuarie-februarie care a fost PIB-ul nominal al României în anul 2024, dar acesta va fi undeva între 375 de miliarde și 394 de miliarde de dolari. Deci, după cum vedeți, în ultimii ani, în special în ultimii ani din 2021, în 2021 PIB-ul era 285 de miliarde, iar în prezent este aproape 400 de miliarde de dolari, bate spre 400 de miliarde de dolari. Ei bine,
acest lucru înseamnă următorul lucru. Creșterea economică de la 37 de miliarde de dolari din anul 2000 până la aproape 400, undeva 380-390 de miliarde de dolari. Eu aici am utilizat datele preliminare și anume 375 de miliarde de dolari, dar în mod cert va fi mai mare decât atât. Ei bine, asta înseamnă faptul că în ultimii 24 de ani, deci practic în acest prim sfert de secol, din 2000 până în 2024, în ultimii 24 de ani, creșterea economică de la 37 de miliarde de dolari în anul 2000 până la 375 de miliarde în anul 2024 reprezintă o creștere enormă a produsului intern brut. Practic, PIB-ul României a crescut cu mai mult de 1000%. Eu nu cunosc nicio altă națiune din Europa, cel puțin, care să fi înregistrat o creștere atât de spectaculoasă. Deci, dragii mei, după cum observați și voi, astea sunt date oferite de instituțiile internaționale, date oferite de Banca Mondială, Fondul Monetar Internațional, deci aceste cifre nu mint. Creșterea economică a României, în ciuda problemelor economice, politice și așa mai departe, adică în ciuda marii recesiuni, în ciuda turbulențelor economice pe care le-am avut atunci, per total, economia a înregistrat în acest sfert de secol o creștere de neegalat în Europa. Dar este adevărat, însă am început de la o bază foarte, foarte joasă, după cum vedeți și dumneavoastră. Acum trecem la PIB-ul raportat la paritatea puterii de cumpărare. Observăm că dacă mă duc un pic înapoi, în anul 2000, PIB-ul României era de 37 de miliarde de dolari, PIB-ul nominal. Ei bine, acei 37 de miliarde de dolari, raportați la paritatea puterii de cumpărare a românilor, PIB-ul real, acei 37 de miliarde de dolari, reprezentau în realitate, din punct de vedere al parității puterii de cumpărare, 131 de miliarde de dolari, și aceea o cifră foarte mică, dar observăm că aici, la paritatea puterii de cumpărare, avem o creștere mult mai, să zic așa, mult mai stabilă, în special în ultimii ani. De la 131 de miliarde, iată, am ajuns în 2005 la 204 miliarde, în 2007-2008 am ajuns la aproape 350 de miliarde de dolari produs intern brut raportat la paritatea puterii de cumpărare, iar apoi în 2014 și în timpul acestor ani, 2009, 2010, 2011, chiar dacă a scăzut, adică el în realitate nu a scăzut, pentru că prețurile la electricitate, la produse alimentare, la servicii, la asigurări, în România au rămas cum erau și atunci, adică foarte accesibile dacă le comparăm cu prețurile pe care le au țările din Europa de vest. Din anumite țări din Europa Centrală și de Est au și ele prețuri mai ridicate decât în România. Deci, iată, datorită prețurilor noastre foarte, foarte avantajoase, care se transpun într-un PIB real, PPC, raportat la paritatea puterii de cumpărare, foarte, foarte mare. Iată, din 2014, când era 410 miliarde de dolari, acesta a crescut în 2017 la 527 de miliarde de dolari, adică jumătate de trilion de dolari. Iar observăm că din 2017 până în prezent putem să numim această decada glorioasă a României capitaliste, de la 527 de miliarde din anul 2017 s-a făcut aproape 650 de miliarde în anul 2019, urmând ca, vedeți și voi, am pus fiecare 900
cu culoarea galbenă. Deci de la 100 și ceva în anul 2000 am ajuns în anul 2005 la 200 și ceva miliarde de dolari, în 2008 la 300 și ceva de miliarde de dolari, iar apoi abia în 2014 PIB-ul PPC a trecut în următoarea sută, adică la 400 și ceva, în 2017 s-a făcut 500 și ceva, dar observăm că în ultimii ani, în ultimii 5 ani, PIB-ul României, PIB-ul real al României, raportat la paritatea puterii de cumpărare, crește absolut spectaculos. De la, iată, în 2021 era 700 și ceva miliarde de dolari, în 2022 a crescut la 800 și ceva miliarde de dolari, urmând ca în 2023 acesta a ajuns la 900 și ceva de miliarde, iar în anul 2024, conform instituțiilor internaționale, PIB-ul României deja a trecut de fabuloasa cifră de 1 trilion de dolari americani. Deci, cel mai probabil, în anul curent, 2024, când în următoarele luni, eu acum, cum am precizat, înregistrez acest video în octombrie 2024, în următoarele luni vom avea datele concrete, dar cel mai probabil PIB-ul României, PIB-ul real al României, a trecut pentru prima dată în istorie de 1 trilion de dolari americani. Da, ați auzit bine. Pentru prima dată în istorie, în 2024, cel mai probabil, în următoarele luni vom afla faptul că PIB-ul României a sărit de pragul psihologic de 1 trilion de dolari americani pentru prima dată în istoria noastră. În fine, însă, chiar și cu datele din 2023, creșterea produsului intern brut a României raportat la paritatea puterii de cumpărare în 23 de ani, deci creșterea de la 131 de miliarde din anul 2000 până la 912 miliarde în anul 2023. Acest lucru a reprezentat o creștere de plus 700%, ceea ce este și această creștere absolut enormă. Așadar, după cum observați și dumneavoastră, eu am utilizat date oferite de Banca Mondială, deci astea sunt datele oferite de instituțiile internaționale care oferă date de toate țările din lume. După cum vedeți și voi, în ciuda problemelor politice și așa mai departe, România a înregistrat o creștere absolut spectaculoasă în acest sfert de secol, iar din punctul meu de vedere voi face niște predicții, niște perspective de viitor pentru următorii ani până la finalul acestui deceniu. Eu cred că în această perioadă 2024-2025 vom avea pentru anii următori, deci ori în 2024, ori în anul curent, ori dacă nu în anul 2025, PIB-ul real al României, produsul intern brut raportat la paritatea puterii de cumpărare, va trece de pragul psihologic de 1 trilion de dolari, iar la anul PIB-ul nominal al României va trece cu certitudine de 400 de miliarde de dolari. De asemenea, în cazul în care, o mică precizare, în cazul în care citiți site-urile economice de limbă engleză, acest PPP, PIB-ul raportat la paritatea puterii de cumpărare, se numește în limba engleză PPP, Power Purchasing Parity. Iar la finalul acestui deceniu și la începutul noului deceniu, în anul 2030, PIB-ul real al României, raportat la paritatea puterii de cumpărare, PIB-ul PPC în română sau PPP în engleză, va ajunge undeva la 1 trilion și jumătate de dolari americani, iar în 2030 PIB-ul nominal va trece, zic eu, de 600 de miliarde de dolari. Probabil va fi undeva la 680-700 miliarde de dolari americani. Cam astea sunt predicțiile economice ale mele. În cazul în care v-a plăcut acest video informativ despre situația reală economică
unde am utilizat cifre oferite de instituțiile internaționale. Puteți să lăsați un like și de asemenea puteți să-mi ziceți în comentarii cum vedeți voi evoluția economică a României și încotro se îndreaptă aceasta. Vă mulțumesc pentru vizionare, la revedere!